Și vine. Aripe. Și Adam văd la răspuns, că ție-ți mulțumim, Doamne. Da. Da, e o prostie grecească. Le place lor să facă chestia aia, dar este cu totul incorect. Nu există așa ceva. Din asta de solist, care își permita să... Probabil, da, cine știe ce. Deci, dacă voi vedeți ftorale în interior, ftorala a fost pusă de ce? Pentru că i-a lipsit neumă undeva ca să pună pe capătul bazei și să o pune în interior. Dar cursul și îl păstrează melodia, dar în momentul în care vedeți șugățenii de astea, ftora de 6 pus pe G, pam, gata. S-a schimbat, acolo e problema. Dacă e însă și avea, ar fi tragiez. Băi, am să-ți arăt, băi, a fost o slujbă recent, care a avut totul pe ideomelar a fost. Așa. Dar n-a fost, nu știu ce a fost, mă, la Sitiu Achim și Ana, nu știu unde. Era glasul 6, mă, frate, și le pune la un moment dat, pune ftorala de par de glas 6, o pune pe dimă. O pune pe disc, să vezi, toată lumea s-a bucat. Ăștia care au... Deci cântă! Pavugadi, și acest de mine, Pavugadi, a făcut o scară de asta. Da. Deci s-au blocat toți. În fine, nu mai cădeți frunții, nu? Până la masă! Am scăpat nebătut. E fără un fet, mai avem. Mai aveți 10 minute? Ne mai jucăm sau nu ne mai jucăm? Vreți să ne jucăm? Era faină aia. Hai să facem. Asta este crema de pe cireașa de cuptor. Fiți atenți aici. Intrăm la masă după, întârziem 5 minute, că nu fură nimeni masă. Ia să vezi. O pun aici pe jos, ca să putem să o înconjurăm cu puțin. Nu nimic. Îi punem aici o carte la nas, mă ajut careva? Așa, aici. Și pe data, deci avem o altă carte. Gata, acum să faci voie. Pam, pam! Să vedeți aici arma secretă. Și aici mai trebuie ceva pe colțul ăsta. Aveți ce? Uite, un telefon. Gata, să rămână, mersi mult. Nu, dă sticla. Ca să iei ăsta, că aude. Uitați, aici aveți, sunt de fapt toate scările din muzica bizantină. Tot ce este muzică bizantină se află aici. Totul e aici. Deci cine fură, asta știe muzică. Glumesc. Știți tot, da? Bun. Nu înțelegeți ce este pe ea, vă explicăm. Pe partea asta avem scara celor vechi până la 1814 care se cânta după roată. Iar pe partea asta este scara diapazonului. Bun. Care este diferența dintre ele? Eu aici am un diapazon făcut. Asta este o scară. Să vă explic mai întâi. Aici vedeți că sunt niște linii trasate așa. Este făcută la un plotter, la un instrument ăsta care face pentru arhitecți cearșafuri de alea uriașe cu scheme. Bun. Și aici este liniat din 5 în 5 mm și sunt făcute comele, sunt intersecțiunile dintre sunete. Uitați, pe scara diatonică avem dintre ni și pa, avem 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 9, 7. 12, 12, 9, 7, da? Bun. Și aici este același lucru. O punem în paralel ca să vedem ni, îl puneam pe pa. Ni cu ni. Vedeți? Liniile coincid. Da? Bine, mă rog, mai așa. Ce se întâmplă? Aici mi-a făcut cu 4,98 și am făcut cu 5. Și undeva, la capăt aici, are un decalaj mic. Nu mai contează, sunt aproape identice, da? Ca să înțelegem. Uite, deci asta este diapazonul de acum. Și venim pe roată, pe scara roții celor vechi, să vedem ce se întâmplă. Deci, îl luăm pe che și îl punem pe che, da? Che cu che, da? Ia să vedem ce diferențe sunt. Începem de la ni, ia uitați. Ni, pa, bu, ga, di, che, so, ni, pa, identic. Pam, pam, și acum uitați-vă. Vu, la mine, cum urmează în diapazon, este aici. Și următorul sunet era che pentru ei, care era mai sus cu 1, 2, 3, 4 come. Vedeți?
Uitați aici. Acum vă dau la o parte ca să vedeți scara. Uitați-o aici. Deci, ultimul sunet care este identic este pa de sus. E bine, e bine. Pa de sus. V-ul din diapazon, de fapt, în roata celor vechi era un che. Uitați ftoraua lui, era mai sus. Gaul din diapazonul nostru e foarte jos. Următorul lor sunet era mult mai sus, dacă vedeți. Înțelegeți ceva? Da. Bun. Acum ne uităm în jos. Ce vă spuneam când ne uitam mai devreme la mărimuri, la polieleu, da? Uitați, în jos. Suntem în pa, da? Pa, ni, zo, la noi acum. În vechea notație, zo era mult mai jos, era un ga. Din cauza asta, pe vechea cântare, ca să o aducă pe scara asta de aici, ce a venit? A venit și a pus pe pa, a pus ftoraua lui che. Ia să o punem noi, ia. Vin cu che de pe diapazon, i-am mânuța puțin. Și venim pe pa, uite, ăsta e paul din vechea notație. Ia uitați-vă. Gata, coincid sunetele în jos. Vedeți? În sus, ca să venim cu diapazonul, că vedeți, noi avem aici diferență mare. Ca să venim cu diapazonul acum, să cântăm pe roata celor vechi, ce facem? Punem pe che ftoraua lui pa. Vezi că le ai și pe la mici, nu? Planșele la micuțe. Da. Avem paul, da? Ia uitați. Vin cu pa și îl pun pe che. Ia uitați aici. Ia uitați. Coincid perfect acum. Dar o să vedeți cântări unde, domnule, nu a avut acolo unde să pună pe che, nu a avut un che ca neumă. Și atunci o să vedeți că pune o ftora de ga pe ni de sus. Veniți și noi cu ftoraua lui ga, uitați aici, asta e ga, veni pe ni de sus, da? Unde e ni de sus la mine? Aici este aici, da? Ia uitați. Vin cu ga pe ni de sus. Este același lucru. Și o să vedeți în partituri, ori vine cu ftora de di pusă pe pa de sus, că ăsta e pa de sus aici. Ori vine cu ftora de... Deci, indiferent cu care, vrea să facă chestia asta. Pa, che, să fie considerat pa. Și scara mi se duce în sus. Și în jos este aceeași poveste. Este exact același lucru. Ați înțeles? Bun. Asta este. Acum am să vă arăt, încoace nu vă uitați, sunt alte scări, nu vă explic. Noi acum stăm numai pe roată și diapazon, să înțelegeți. Și acum am să vă arăt o chestie extraordinară. Ia să se uite tata care linie este. Ia. Asta. Bun. Uitați-i ce am făcut aici. Asta este o roată. Pavugadi. Deci tot așa secționată, 40 de secțiuni, este roata mea, da? Ia uitați-o. Deci am zis, plecăm din pa, uite, de asta am făcut cu verde. Este capătul. De aici începe următoarea roată, ia uitați. Perfect. De aici începe următoarea roată. Perfect. Către în jos e la fel. Ăsta este capătul de sus al roții. Ia uitați. Așa, pardon. Și este perfect. Bun. Acum să vedeți ce se întâmplă dacă eu mă gândesc să pun, eu am pus numai pe capete, da? Vin cu roata mea și o pun pe orice alt sunet, să vedem ce se întâmplă. Aleatoriu. Mă interesează capetele, atât. Indiferent ce se schimbă în interior. Da? Nu contează ce se schimbă în burta roții. Pe mine mă interesează capetele. Ia uitați. Capetele prind întotdeauna sunet întreg. Vin pe sunet. Deci, vedeți? Mă duc pe toată scara ca să vedeți. Uitați. Ăla e un interval de vinte ai tu acolo? Da, e o roată. E o roată. Perfectă, care e mereu perfectă. Deci, prinde perfect un sunet. Oriunde o pui. Oriunde o pun, Vintele capetele... sună la fel. Dacă e tata, tata, el poate să fie nidi sau pache. Exact. Asta vreau să vă spun. Exact ce zice Claudiu, vreau să zic acum. Deci, în muzica noastră, atunci când voi vedeți un ipsili care urcă sau care coboară, un ipsili care urcă 4. Deci pe oligon, ipsiliul pus în capătul ăsta urcă 4. Aici, dacă se pune, se adună cu oligonul și urcă 5. Pe partea asta, acel interval este pache. Tot timpul sună. Tot timpul este pache. Adică, pot să fac așa. Ia ascultați. Ni pache, pache, pache. Ce v-am făcut? V-am făcut așa. Ni, di, pache, vu, zo,
ga, ni. Deci toate sunt pache, pache, pache. Indiferent în ce glas vorbim. Indiferent în ce glas El vorbim. poate să se întâmple pavugadighe, dar poate să fie și pavugadighe. Exact, exact. Uitați, acum mă duc, uitați. Exact ce zice. Deci, indiferent dacă sunt pe un divan cromatic sau pe un divan, dacă sunt în cromatic. Uite, glasul 6 v-am spus că este pe roată. Venim cu roata diatonică, nu are importanță în burtă ce se întâmplă, ne interesează capetele. Asta este scara glasului 6. Uite, pa, cu ftora lui și vine pa, ga, da? Și quarta e un interval perfect. Ia uitați Și aici. de 4 e perfect și sună la fel. Priviți aici. O iau, pe orice sunet pun, el prinde un alt sunet. Tot timpul Capetele sunt sunt fixe. pe sunete, vedeți? Deci, la ce vă ajută asta? Dacă sunteți în glasul 6 și aveți o cadență pe ga și îți urcă 4, pam, pam, este pache. Pentru că în glasul 6 e foarte greu să faci. Avem așa, pa, vo, ga, di, ga. Urcați 4 de aici, complicat, se duce în ni. Cum e ni-ul în glasul 6? Vine ga, di, chezo, chezo, ni. Deci, noi facem pa, pa, vo, ga. Și acum este pa, che, ăsta e ni de sus. În glas 6, care și el este diezat la rândul lui. Uite, mă arăt aici. Ăsta îl punem pe ga. Ia uite. Și saltul de 4 are aceeași poveste. Adi, niga, Păi saltul de 4, exact. Ia uitați. Uitați, pam, pam, s-a dus pe ni de sus. Deci voi sunteți într-o melodie și melodii adesea în glasul 6 cadențează pe ga. Nu vă temeți că nu pierdem asta. Cadențează pe ga. Păi ce facem acolo? Și mi urcă 4, mă urcă ni de sus. Mare problemă, că acolo e foarte greu să le iei. Că nimeni nu știe cum le ia. Și toată lumea începe să calculeze. Dacă știi saltul. Diche zoni, da, și urcă acolo. Nu mai, tu din gaul ăla faci pache și ești zâniul ăla. Și îți continuă. Deci toate salturile de 4 sunt Da, egale. eu asta voiam să fac într-o tabără de începători, eu asta fac. Încerc să fac intervale, terță mare mică, quartă perfectă, quintă perfectă, învață așa, știi? Și când treci la Când salturi, ajunge la salturi, da, să conștientizeze. Bun, uite, ați aflat acum cu roata. Deci trebuie să aveți grijă, lucrul ăsta se întâmplă numai în glasurile care se cântă exclusiv pe roată. Adică glasul 1, glasul 6, glasul 4 se cântă și pe roată și pe diapazon, trebuie să fiți atenți. Glasul 8 se cântă pe diapazon. Glasul 3 cu vu și zo. Cu vu și zoi fesate, agemul sirian se cântă tot pe roată, acolo este aceeași regulă, celelalte de-aia se nu avem schimbă. noi scările de pe ga, gadiche zoni, de-aia nu-i zoul nostru mobil, cum îl pățim la 8. Când facem Exact, octava exact, de exact. Diche Bun, zoni, uite. zogedi. Știi? De-aia zoul acolo e. Acum, haideți să venim cu roata noastră ca să ne convingem. Venim cu roata noastră și hai să venim pe diapazonul modern pe care cântăm noi, de la Maridascal, să vedem ce se întâmplă. Pe porțiunea unde vă uitați voi aici, deci asta e cea veche, asta e cea nouă, asta e roata, asta e diapazonul. Pe porțiunea în care voi vedeți că sunetele coincid, se va întâmpla același fenomen. În momentul în care sunetele încep să se separe, se rupe. Nu mai are echivalență. Ia priviți. Pun pe ăsta, le iau la întâmplare, da? Ia uite, e pică bine. Pe următorul, hopa, m-am dus în gol. Da. Nu mai prinde nimic. Diferit față de M-am dus în gol. Și Hopa, tot așa, și se sunt decalazează în și gol. mai mult, dacă numărați segmentele Exact. acolo de come. Sunt în gol. Dacă vin pe ni, gata, abia aici încep să merg pe diapazon. Aici încep să coincid roțile. Roata coincide. Când ajung sus, hopa, iarăși problemă. Uitați aici și ia priviți aici. Fac, am ieșit în afară. Deci nu sunt pe roată. Mare atenție. Un instrumentist le simte mult mai bine. Uite, Claudiu, apropo că ziceam, de ce nu merge în varis? În varis diatonic să zici că intervalul zo-ga este che, este pache. Uite, vin cu roata mea, o vin pe zo, în diapazon. Ia uite unde cade. Ga diez. Deci eu nu pot să vin cu regula că este pache din roată să vin în diapazon, cum zic ăștia. Deci e greșeală. N-am cum. Bun. Dacă ați înțeles lucrul ăsta, ați câștigat ziua de azi. Și multe pe viitor. Restul eu pot să vă explic aici și numai așa, ca fapt divers să vedeți. Hai să vă mai zic ceva. Hierovicul de astăzi. Fiindcă eu voi pleca azi. Da. Hierovicul de azi, să le explic repede, imediat. Hierovicul de azi am zis că se cântă nu după tetrafonie, ci după trifonie. Ai trifonie acolo. Uitați-o. Ni pavuga,
avem o trifonie. Hierovicul vostru de astăzi a fost pe această scară. Ia priviți. Toate sunt la fel. Ia. E șocant. Dacă le vezi, dacă le vizualizezi, e mai greu de gândit lucrurile astea dacă le Bun, vezi. adică pe ni ați avut ftora de ni. Când ați ajuns pe ga, i-a pus iară ni. Când ajungeți sus în zoo acesta, care vedeți față de zoul natural a coborât, că a devenit un ga, aici devine din nou ni. Se pune din nou ni. Și tot așa. Ăsta a fost hierovicul vostru de azi. E Noi foarte cântăm simplu. aceeași structură pe care o repetăm la alte înălțimi. Deci, Trei intervale, atenție la Da, ftorale. sunt 3 sunete consecutive. Deci voi ați cântat hierovicul ca și cum ar fi fost un glasul întâi. Înțelegeți? Deci n-ați băgat în seamă efectiv ftoraua de aici. Ia să ne uităm ftoraua de aici ce a făcut. Am venit cu... Deci mai multă muzică decât credem că știm. Deci venim cu o ftora de ni și o punem pe ga pe scară pe diapazonul nostru. Uite, venim pe ga, diapazonul nostru e aici, venim pe ga și punem ni, da? Să vedem ce se întâmplă. Pe ga venim cu ni. Ia uitați. Ni, pa, pam, pam, cheul, ce vă povesteam. Cheul coboară. Coboară pe poziția asta de fu. De aici, mă iertați, de aici, coboară aici. Nu, am început de pe ga, am pus ftora lui ni. Și Dacă îl uite, cântăm gadiche, dar exemplu ni pavu. exact, e mai jos, ia uitați. Da, se aude. Pam, pam, cheul a coborât pe poziție de vu. Zo coboară pe poziție de ga. Diul, niul de sus rămâne, pentru că e di. Înțelegeți? Mi-a zis un părinte să mergem la masă. Ok, mergem. Dacă vreți ne întoarcem după masă imediat, le las așa. Vine masa la noi. Haidem la masă.